Cristina, bună seara! Bună. Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina oferă corpului tău o poziție cât mai comodă. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Și relaxează-te la maxim. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai mui, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă.
2, încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. E ok. E ok. Te ridicăm la 3 frecvențele și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 o inviți în fața noastră pe Sfânta Paraschiva. 1, 2, 3. Da. Mm, S-a prezentat. mm, mm. Mai multe lucruri s-au prezentat, da, s-au prezentat. Mai multe lucruri. Da, în sensul care și niște demoni dragi pe lângă ea. Mhm. Dar ei sunt mult mai mici decât ea după prezentare. Mhm. Cum arată? Ca în icoană. Ca în icoană. Da, asta e imaginea ei pe care o are ca portal a energiilor noastre pe care le suge Mhm. sau se calibrează în funcție, gen icoana, se calibrează în funcție de nevoile noastre, necesitățile noastre, a oamenilor, Mhm. a tuturor celor care apelează la ea, care se gândesc, care o percep, orice interacționează cu energia, imaginea ei. Ea în spate e ca o vrăjitoare mai mult. Are o ADN-ul ei este de pasăre, un phoenix, mai mic decât un phoenix. Aviar, Mm, va să zică. mhm. Dar e cu dracu reptilian, un hibridizat. Cristina, Cea de dincolo de metafizic, nu vorbim de persoana care a fost partea subliminală, ea pe pământ. s-a prezentat cea care a fost pe pământ sau cea care este formată? Cea care este formată. Ca imagine suprapuse pe acea persoană. Și Acea persoană nici nu văd, să văd dacă e reîncarnată. Nu e reîncarnată, e spital. E ca și cum are structurile ei încă sunt conectate, energia ei la moaște. Mhm. Și au cumva un canon, parcă sfinții ăștia de făcut cât timp sunt legați de moaște, energia lor împrăștiați în lume, parcă ca și cum pe cavoul ei ar fi la colțuri legată. Ea, bucățică fragmentată. A mai avut încarnări? Da, fetiță de 14 ani. Și știa că a fost Paraschiva, tot Paraschiva a fost. Tot Paraschiv a fost. Uh-huh. Pe mai multe linii, mai multe linii, mai multe timpuri, bucle mereu.
cam cu același personaj. Aceeași cruce, aceeași karmă, dar lucruri puțin diferite. Bine, o Pe care, invităm pe Paraschiva așa, adevărată, partea subliminală. partea subliminală. Mm. Știi cum mă conectez la paraschiva cea adevărată, partea subliminală? Ea face parte dintr-un sistem miresele a lui Isus. Mereția lui Isus. Da, și cumva Isus în mijlocul e ca o lumină și în jurul lui sunt foarte multe stele. Și acele stele sunt părțile astea subliminale. uh, E ca și cum ar fi reflexia apostolilor, dar pe feminin, miresele astea, e un sistem de lumină din care își trage lumina, se învăluie în lumină, propovăduiește lumina. Și eu, pe ea o văd într-o stea din asta. E cumva fiecare stea are un program a durerilor pe care să le simt, a lucrurilor din karmatice, dureri fizice, impedimente. Adică ce ajunge ea să vindece boală, are programul bolii, are programul a tot ce ajută cumva. De asta și o experimentat pe mai multe linii, fiindcă pe fiecare linie a fost impregnată cu o anumită vibrație mai Mhm, mult. Și se face așa un cerc complet. Și pe ea, în felul ăsta o văd în momentul de față prezentă, adică m-am conectat cu ea. mhm. Cristina, îmi permit să vorbesc cu ea prin aparatul tău. E, da, da, stai. La 3 mă lași cu ea. 1, 2, 3. Paraschiva, te salut. Bună, copil dulce. Mă numesc Ghenade și Și eu, domnișoara este. Ne cunoaștem? da, e Cristina. Mhm. A fost și ea pe la mine mai încolo, mai devreme. Eu am mai fost pe la tine? Da, ai fost. Și sub diferite forme. Lunile trecute tot ai fost. Da. Am pregătit o sesiune de investigație și mă gândeam și la tine. Îmi Și permiți tu, să-ți... Mhm. și toți anurea tăi. Da. Îmi permiți să-ți dau câteva întrebări despre viața ta, despre credința ta? Adevărată sau cea scrisă? Nu. Vreau să-ți dau adevărată, fiindcă presupun că este divergență din ceea ce este scris și ceea ce a fost cu adevărat. E o imagine de păstrat. Știi lucrul ăsta că e o imagine de păstrat? Nu contează ce am făcut eu, ci contează ce pot livra. Contează ce aspecte ale mele rezonează cu tale, coincid și rezonează pentru a fi livrate, vindecate. Trebuie să fii plin de evlavie ca să poți construi un aspect așa al meu. Bine, Iar tu nu ai evlavia necesară să construiești o altă linie cu a mea, energie. o să încerc. Îmi permiți? Dacă e în folosul tău, Sper să fie în folosul tuturor.
nu numai al meu. Și dacă mă sunt lăsat, da spune, poate te ajut într-un final să vii la mine. Paraschiva, cine ești în esența ta cea mai pură, dincolo de forma de paraschivă pe care o știu toți? Lumină, de Dumnezeu, adevărat. Lumină sunt, parte subliminală, cum zici tu. Mhm. Care a fost... Mhm. Mai ierți. Nu, mă uitam la ce ați vorbit voi. Analizam cum mă vezi în, în stea. Da, e un sistem cercetat pe care nu-l vedeam dacă sunt în stea. Care a fost scopul primordial, sacru al programului tău de încarnare? De a anticipa nevoile umane, de a fi un canal, nevastă a lui Isus, purtătoare a birurilor biciului, cunoașterea Evlaviei, milostenii, necesității, dragostei, purificării, adolescenții, a simpatizării, a bucuriei lăuntrice, dragostei neașteptate, a fecioriei. Ai ales cu liber voință acest destin? Sau a fost o misiune, a fost o misiune credințată de Am către ales, divin? am ales, dar mi-a fost prezentat, am ales. Am Dar ales a, să fiu așa. dar a fost prezentată Da, sunt de diferite cine? aspecte. De îngeri, mesagerii lui, mesagerii lui Hristos. În altă dată, în altă viață, eu m-am sândit și pe urmă am acceptat cununa, fiindcă a zis că trebuie să accept și cealaltă tabără, cealalt aspect. Așa că am trecut de cealaltă tabără și am făcut bine. Acum știu cum să fii parte din întreg. Cum arătau acești îngeri? Îngeri, Gabriel, au venit la mine, bine și Mihail, Uriel, pe urmă când m-am înălțat, au venit toți. Ca niște rândunele care m-a purtat pe pânză, m-a ridicat la Hristos în brațe. Dar ei arată ca îngerii cu aripi. Cum îi vezi, cum sunt și eu descrisă, numai că eu n-am aripi. Încă. Îi poți vizualiza încă o dată, acum, încerci, O spargi, spargi, spargi și tu. Îmi arăți altceva în față. Îmi spargi marginea lor, care este pe un zid. Spargi zidul, nu-i spargi pe ei. Spui mire, faci mire, arăți. Dar vreau să vezi cu adevărat cine sunt ei. A trei, aviari. exclud toate iluziile, 1, 2, 3, Ei, domnule, ca pe niște aviari. Ceea ce sunt. Mm. Păsărea Domnului. Și ce dacă au alt aspect uman? Înțelegerea noastră este a ochilor și a minții. a Domnului. Vrei Da, să-L vezi și pe Domnul?
Nu știu dacă pot să-l văd pe Domnul. E lumină. Îl putem vedea. Îl Încerc, simți? încercăm. La Să-l văd? 3 îți le arăt. 1, 2, 3. Nu. Nu ai cum să-l atingi. Ah, ok. Ce zici tu? Ce vizualizezi? Cum arată Domnul? Ce zici tu de dinozaur? Dar e o pasăre dinozaur, cum zici tu, că eu nu am cuvinte să explic. Ăsta e Domnul, nu? Asta e imaginea ta creată, Domnul. Ești Nu am creat-o eu. a voastră, a minții voastre. Păi ia conturul crezelor voastre dacă voi îl considerați pe Domnul dușman. Eu nu socot dușman, pur și simplu Altceva, este altceva ce ai crezut dacă tu. nu-l urăști tu pe el, îl urăști ororile lui, urăști crimele lui, nu-l urăști pe el. Și imaginea ta e făcută din cunoașterea ta. Mă arăți din spate, din alte perspective. Vrei să- Bine, să mergem mai departe. Este tot ce știe istoria despre viața și slujirea ta un reflecțiu fidel al realității? Nu contractului a avut a misiunii mele. Contractul. Da, s-au Contractul scos elemente nepure, impure. S-au scos pentru a menține cu exactitate o informație care trebuia livrată. trebuie livrată. Pentru ce? Da, pentru a cunoaște pe Mesia. Ca prin viața mea să-L cunoască pe Mesia, lumea. Pe care misia? Domnul Iisus, adevărat, Fiul născut. Domnul Iisus adevărat este și neadevărat? Cineva? Cel din afară, Pole. Voi îmi vorbiți din afară, eu mă simt înăuntru. Viziunea ta e din afară, eu dinăuntru. Din afară tu îl vezi într-un fel, eu îl văd aici, lumină. Nu refuz ce zici tu, ce mi-oferi tu, viziunea ta. Fiindcă știu că e mult mai mult de atât, dar tot unul dintre testele Domnului le simt. Nu vrei să-l vezi și tu din afară? Sunt prins aici, sunt prins în stea. Vrei să Sunt te legată de ajut? ea. De ce m-aș desprinde de ea? Eu mi-am ales. Poți pentru câteva momente să te desprinzi. Să mă Pentru a vizualiza. bucuroasă, sunt fericită în ea. Nu știi și altă stare a fericirii, doar asta?
Ba da, știu. Uite, am ieșit singur. Te N-am dat la o ridici parte. în afara cupolei, Din afara mângâierii, acum mare. vizualizează pe Domnul puternic, eu îl simt și este mare, tu nu-l simți așa, fiindcă tu nu ai, cum zici tu, vibrația lui. sunt mai Pentru eu joase, sunt, ale mele nu, mai joase, nu, pur și simplu nu le ai în afară. Te referi ca la esența ta? Nu, nu, mă refer la tu ca bărbat, ca bărbat. din fizic. Da, eu sunt plină de lumină de aici. Îl simt mare, este mare, îl văd mare, este puternic, este milos și este împăciuitor. Și mă înțelege că m-am desprins ca să-l văd, să-i admir măreția. Vrei să ți-l arăt și eu, cum îl Tot spui percep că eu? sunt în control mai. Da. Tu spui că sunt în mâna lui, în gheara lui. Dacă nu sunt acolo, unde să fiu? Ce aș putea face fără ea? De Uite, ce să la, fac? la tăieți eu exclud toate iluziile. Unu, 2, 3. Ce vizualizezi? Un verme fără fund. Am ieșit din gaura unei verme care aveau mii de straturi, care ne mânca pe noi. Nici măcar un șarpe, un verme. Galaxii. Suntem la galaxii ani, mii de ani de distanță. Ne-am îndepărtat de ea când ai zis să ieșim. Nu. Când sunt în mijlocul lui nicăieri. Nu aparțin de nimeni. Nu sunt unii. Sunt eu. Ești tu. Spune-mi, te rog, ce parte esențială din povestea ta adevărată a rămas ascunsă oamenilor? Elemente esențiale de familie, de chinurile mele, întrebările mele, pe care nu le știu nimeni. Fapte, închisoare. Cum m-au trăit, m-au înșelat, m-au îndobitocit. Dar nu că nu sunt ascunse, sunt neînțelese, trecute, păreri peste ele, ca neînsemnat, doar ca să accentueze o anumită parte. Dar e, cum zice fata marketing, Care a fost cea mai mare tăcută suferință sau bucurie pe care istoria a arătat să o registreze? Sau poate nu a avut, n-a vrut să o înregistreze. tatăl meu, relația mea cu el, abandonul meu, predarea mea. Dar ei știu mai bine. Ei, când mi-au hotărât soarta, urmă mi-au rescris-o prin Consiliu. Când m-au canonizat, m-au crucificat ca nevasta lui Isus. Mi-au refăcut proiectul, mi-au refăcut, am renăscut.
Ai devenit alta, nu? Da. Așa că am și uitat și eu aspecte din mine, din viața mea, în momentul ăla în care m-au rescris. Fiindcă sunt încă în sub contract cu ei și contractul pur și simplu se lungește, prelungește, alchimizează. Unde se află cu adevărat locul de odihnă a osemintelor tale? La Untrice? La Iași? O parte din ele, o parte sunt praf, măcelărite, scobite, unse peste alte lucruri, invocate alte aspecte. Fac parte dintr-un sigiliu mai mare a unei creaturi mai mari. Un demon dinăuntru, din adâncuri. Un demon programe, ziceți voi. În mare parte se află la Iași, nu? Sau sunt alte locuri unde, În mare parte, în mare parte la Iași? da. Ce energie emană ele acum? De claritate, de discernământ. Asta emană de iubire. Nu sunt lăsate. Se emane asta. Sunt inversate pe urmă, prin slujbă. Sunt transformate, nu? Mhm. Intențiile mele sunt clare. Eman ceea ce trebuie, eman bucurie. Dar sunt transformate fără acordul tău sau cu acordul tău. Parțial. Simți o legătură cu mașile tale în prezent? Da, scrisă de contract, că ar trebui să fiu legat acolo. Să energizez acele aspecte și canal ceea ce transmit de la moaște către demon. Toată oroarea pe care o simt un om, durerea care vine când se închide la mine, este preluată, canalizată pe oase și trimisă de cealaltă parte, de unde sunt celelalte oase ale mele unse în sigiliu bestiei. Și acum înțeleg că bestia asta e de fapt Iisusul de la care eram agățat. Ce înseamnă pentru sufletul tău etern să fii canonizată ca cuvioasă, ca sfântă de către biserică? E un proiect lat. Nu mă pot să-l ducă, să se fragmenteze. Că devii un pion, Un o pion. unealtă a Domnului. Păi știi prea bine din timpul vieții, în momentul în care te rogi la Isus, zici, Isus, ajută-mă. Zici să vin în fiecare parte din tine, să te ghidezi în fiecare aspect a vieții tale. Voi, când vă închinați la mine, nu spuneți la fel, nu mă chemați în fiecare aspect. Îmi spuneți bucur de paraschivă, că mi-alungi suferința. Mă bucur. Dar bucuria se transformă, nu? La capătul celălalt, da. Pe placul cuiva. Da, dar eu să știi că plâng de fericire. Eu plâng pentru voi.
Sunt lacrimi de fericire. Sunt lacrimile mele adevărate. Oricum, cum te-a afectat de-a lungul veacurilor această etichetă umană sfântă? Da, m-a impregnat, m-a dus la un rând de maestri, cum spuneți, îndrumători, preotese, neveste, ajutor, doctori. M-a impregnat și iau de la capăt ca un suflet măreț. E posibil. Ai mai avut și alte încarnări pământești după ce ai părăsit trupul de Paraschiva? Da, mici, minuscule. Mai mici sfinte, mucenițe, mai micuțe. Și bebeluș, fete în principal. Ai adus careva lecții din ele? De cunoaștere pe care le-am înțeles. Da. Da, mi-am lărgit aspectele din viața mea, ca Paraschiva. Ca să m-a rugat de fiecare dată la Domnul să-mi dea câte o nouă înfățișare, să înțeleg și eu mai mult pe cei care mă închină, să închină la mine, la cei care mă venerează. Am vrut să-i cunosc mai bine și am avut încarnări mai mici, întruchipări, nu încarnări. Încarnări spuneți voi. Este analogic, nu? Da, Important nu e cuvântul, ci ideea care îl introduce în cuvânt. Cum îți percepi acum rolul de sfânt într-o lume modernă? în schimbare. Nu e schimbare. Schimbarea valorilor, virtuților, moralului, al zile în păcat, zile fără discernământ, încercarea ale Domnului, voința Domnului. Nu sunt eu să le cercetez, ci doar să le înțeleg. Unde se ducea în realitate ruga ta când te rugai cu adevărat în trupul pământesc, Din mine în mine din tine în tine? mm, era o îmbrățișare și o sărutare unui demon. Am luat toată energia, toată ruga, iubirea mă storcea. Dar unde se duce energia rugăciunilor care ți sunt adresate ție acum? O parte ți-am zis, Mhm. o parte sunt duse în sus, voi ziceți voi Matrix, o parte sunt luate din mine pentru bunăstarea mea ca sfânt, ca sistem și luată de preoți. Este făcut să vină, să fie menținută pe planul unde sunt eu, acolo, ca moaște, dar este distribuită din biserică
Cred de către ăștia. Nu i-am văzut până acum. Preoți care suntem. Poți, într-adevăr, vindica orbirea fizică? Orice. Atâta timp cât crezi. Atât timp cât crezi. Da. Și cea spirituală la fel, da? Am- Voi mai spuneți că este și în contract vindecarea și impasul. Și că e parte dintr-un sistem. Ceea ce așa e. Dar totul e voia Domnului. Doar credința fiecăruia vindecă pe el. Nu-i așa? Da, fiindcă tu ești lumină. Și bolile respective sunt doar întunericul care te-a Întuneric. acaparat. Și când crezi, de fapt, tu te luminezi. Permiți luminii să te Scape iluminezi. da, de când vii la mine, faci același lucru. Numai că puțin diferit ce se întâmplă după. Da, da, oricum e. Intermediarul, vii la mine. Accepți condițiile intermediarului, da? Nu, că nu sunt ale mele. Nu, Sunt ale programului. da, da. Văd ca biserice, ale preoților mai înalți, a cine este împărat acolo printre preoți. Și apoi al lui Isus. Până ajunge o energie la Isus, e de muncă. Cum îi ajuți în mod practic și spiritual pe cei săraci, fără adăpost și cei cu probleme familiare? Îi îndrumez în funcție de nevoi. Îmi cer de mâncare, tot de mâncare. Dar numai că grupez pe program. Dacă lui este foame, îl grupez cu un demon care este foame. Dacă vrea să vadă, îl grupez cu un demon care vrea să vadă. Vrea o casă, atunci îi dau unui demon o casă. Trimit slujitorii. Acum văd cine sunt, cealaltă imagine și mă acaparează. Acum zidul dintre noi parcă nu ar mai fi. Programele Sfintei devin ale mele. Mă transform eu într-un hibrid, cum zici. Ce oamenii sunt îndrumați să se roage la maște și icoane și nu direct la sursa primară? Întrumați de către ceilalți, de către îngeri, de către demoni, de către nevoi, de către ei, de către alți enoriași, alți oameni, animale. Toată lumea se îndeamnă pe toată lumea. Eu pătură de nevoi. Ce De este, ajutor. ce este credința pentru tine acum? O deschidere oarbă sau o cunoaștere interioară profundă?
O iubire din nemărginită. O energie, lumină care te cuprinde și ești în lumină. Te oferi acestei lumini. Ești lumină. Mhm. Spune-mi, te rog, care este adevărul spiritual ascuns în spatele sărbătorii de 14 octombrie, Cel al programului ar fi de colectare. de E colectare? festin. Festin pentru noi toți. Sărbătoare în care cerul se deschide, vin toți la masă. Toți flămânzii din ceruri, da? Da, și din pământ, și din adâncuri. Și ies din toți voi, cei care stați acolo la coadă. Amin. Ies din voi, ca niște păianji, ca niște insecte din toți. Vă lasă pe voi care sunteți ca niște carcase în spate. Și ies să cațără toate pe biserică. Și se întregește biserica, se schimbă, se întonegește. Primești și tu o parte în această energie? Da, mai multe lanțuri. Eu ca lumină, dar eu ca program, imagine, da, devin tot mai mare și stăpână peste mai multe meleaguri. Se întăresc lanțurile bisericii în adâncurile sufletelor oamenilor. Se aștern valori peste mințile lor, cele binecuvântări. Sunt proiecții în mințile voastre, unor coduri. Din Iisus nu ți-aș putea livra cu cuvintele astea, tabloul ăsta, cum ziceți. Da. Ce este postul cu adevărat? O curățire a trupului sau una a intenției și a voinței? O îmbăiere în energia proprie. Purificarea. Ești canalizezi energia ta, devii tu mai mult. Te purifici de tot ce ai mâncat, de toate mineralele, energiile din corpul tău negative, de toate duhurile și păcatele. Le arzi, fiindcă sunt ca niște umbre pe tine. Lanțurile se topesc pe măsură ce lumina ta se purifică. Care este rolul profund al darurilor divine oferite de oameni? Al darurilor Da? pe care mi le dau ei sau pe care le dau eu lor. Pe care le dau ei. Ei dau hrană, energie, dau boală, dau insatisfacție, dau eșecolor. Îl dau. Astea sunt darurile lor. Oh, bine, că își dau sufletul, că își dau partea subliminală, că fac contract. Asta te referi. Da.
dar nu mi-l dau mie. O parte din ei devin eu. Așa se mărește sistemul. Eu mă măresc în funcție de asta. Imaginea construită se mărește în funcție de asta. Eu, ca parte subliminală, sunt tot așa cum sunt, Ești cine ai fost, dar imaginea ta, cea din sistem, care crește. și restribuie darul mai departe. Da, imaginea ei crește, binecuvântarea crește, puterea ei crește, potența asupra tuturor celor care se închină. Cu cât repeți mai mult un program, cu atât se întărește înăuntru tău. Ce înseamnă în cuvintele tale cele mai simple să fii mântuit? Binecuvântat, cu dragostea lui Dumnezeu, cu mila lui, grația, să te iubească. Când ești în iubirea Domnului, ești în apărarea Lui, în protecția Lui, ești scutit de toate relele. Este mai bine când emană El, această vibrație de dragoste, sau e mai bine când tu, singur, vibrezi în așa frecvențe de dragoste? Nu pot să-ți răspund, că nu am simțit invers, nu am simțit ambele. Am simțit Doar una? doar în mine, până într-un punct. Ca o celulă mai mare. Cine este Mântuitorul pentru sufletul tău? Cum crezi? Mângâierea mea. Esența ta, nu? Da, să știi că în timp ce noi vorbim, fetei nu-i place energia pe care tot o aduc. Să mai dau câteva întrebări. O să reziste? Dacă nu mai vorbește Isus, Nu-i mai, nu mai vorbesc de Isus. Care este diferența dintre un devotament adevărat și o slujenie goală, de formă? pe ceilalți sunt marionete ale diavolilor. Cei care nu slujesc cu adevărat au venit fiindcă ei au alte lucruri în cărtășii negustori. Sunt negustori între ei. Au venit să facă schimb de impresii, gândiri înoriași. Au venit fiindcă au de plată lucruri altfel. Ei sunt între ei niște negustori. Ceilalți care au într-adevăr nevoie vin și se închină. Sau pur și simplu din respect, din voință. Ce este rugăciune atunci când este scos la o parte valatul ritualului? Adică să nu zici, să nu citești. E simplu ca stare de a fi.
Eu n-am simțit-o în viața mea, am simțit-o de-abia după ce m-a atins Domnul. După ce mi-am dat seama că salvarea mea poate fi acolo. Acolo m-am luminat. Se luminează mintea. Poate tot transmite că o stare a minții de iluminare pe care poți să o ajuți a atingi singur, numai că e interferat. E ca și cum la mine, în momentul respectiv, a avut un ou, o larvă, care a căpărat mintea în lumină. Care este cel mai urgent și important mesaj pe care dorești să-l transmiți oamenilor acestei epoci? Că minciunile sunt în adâncurile noastre. Din câte văd, sunt plină de ele. Și toate toate proiecțiile, energiile tuturor celor care s-au închinat sunt energii grosiere pe care trebuie să le transmit să-și vadă de ale lor, nu de ale bisericii, să-și vadă din înțelegerea lor, de glasul lor, nu de cel al mulțimii. Paraschiva, ce te-aș putea ajuta? Îmi permiți să-ți transmit careva informație? Nu știu, nu am nicio părere. Uite, îți întind mâna mea la trei, o poți atinge și poți lua ce informație îți poate fi benefică pentru tine. 1, 2, 3. Ajunge puțină. Când am dat mâna cu tine, au venit niște insecte roșii. Ca să nu-ți permită. Da, să mă țin într-un cocon. Coconul respectiv e format din lumină și în momentul în care mi-ai dat mâna am văzut că e cocon, fiindcă l-ai spart acolo. Vrei să-ți mai respecti contractele pe care le ai? Da, scrie că trebuie să le respect. Poți lua altă decizie. Să abandonez ca un călău, De ce ca un călău? Dacă ai fost dus în eroare, dar am ales. ai ales din două erori sau din trei sau din 10 erori, nu ai ales dintre adevăr și minciună. Nu ai avut de ales. Ți-au ales ei pentru tine. Conștientizezi? Voi spune să-mi accesez viețile trecute. Da.
Te ajut. Nu pot. Din ce cauză nu poți? Se distruge careva construcție pe care nu este a Nu. ta? Nu, e ca și cum în momentul în care vrei să încerci, ți-e luată voința. Ca și cum să nu mai vrei. Pe voința ta. Faci ce vrei cu ea. Decizia e a ta și nu poate nimeni să te oblige. Voința e a ta. Nu mă vor pierde. Ce-ți pasă ție de ei? Păi pentru ea am luptat. Pentru ei și nu pentru tine? Nu este o trădare din partea ta? Nu mă vor lăsa. Mai am de slujit. Cui? Cui? Nu te poate nimeni obliga. Ești liberă. Doar tu decizi. Programată. Poți arunca orice care programă. Simt că nu mă lasă tot orașul de sub pământ. De sub picioare, nu mă las. Unde Mă sunt ține. lanțurile? Le vezi? Uite, la 3 le rup. Cu acordul tău, evident. Îmi permiți să le rup lanțurile Da. ca să te poți ridica. 1, 2, 3. Acum ne ridicăm. Încet, încet, în sus, în sus. Tot mai repede, mai Nu repede. vreau. Din ce cauză? Că nu vreau. Este decizia ta. Dar poți o schimba oricând. Tu ești puterea. Mai sunt cei care stau în față și trimit mesaje. Acei, Asemenea ție de ascensionare a Sfinților. ce-ți pasă ție de ei? Sau de mine? Ia Păi îmi decizia pas că am pentru program tine. sunt pese și am vrut să vă înțeleg pe toți. Dar cu care preț? Cu prețul trădării tale. Dar de a fi înlănțuită. O O să ne să mă mai, înalț că nu o să mă... că nu se simt. o să ne mai vedem? O să ne mai Mhm. întâlnim? Îți Da, dorești? da. Pe voi toți vreau să vă întâlnesc. Chiar dacă în afara planetei, în afara sistemului, iubirea mea rămâne la fel. Neaccesată de tot ce este. Îți mai pot oferi informații? Mai accepti careva informații de la mine? Da. Uite, îți întind mâna dreaptă. 1, 2, 3.
Vrei să sincronizezi această informație pe linia ta temporară aici, acum, în prezent, în trecut și în viitor? Pe viitor, Și de ce nu în prezent? fiindcă viitorul e făcut în prezent. Viitorul naște acum. Se naște acum. Bine. 1, 2, 3. Este decizia ta. Ce vei face cu această informație? Eu, Cobor, explorez, mă duc prin mai multe locuri, singură, deschid singură portare, accesez ai toată nevoile informația. voastre. Paraschiva, eu îți mulțumesc mult Cu drag. că mi-ai permis să-ți spun întrebări, poate chiar care nu au fost prea tare plăcute, Nu dar pentru sper, mine. îți mulțumesc mult. Conștientizarea e diferită. Cu drag. Îți doresc numai bine, lumină și dragoste, adevărat. Lasă-mă la 3 cu domnișoara. 1, 2, 3. Cristina, deconectează-te, deconectează-te. Da. Cristina, la 3 deschide un flux din absolut. 1, 2, 3. Spală toate rezidurile energetice străine. Ok. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum deschid iarăși un flux energetic din absolut care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni.
Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!